Haideți să salutăm! Aplauze, vă rugăm, pentru cele 3 aeronave AR-99 standard aparținând forțelor aeriene. Și aplauze mai ales pentru piloții care se află la nivel. Din nou în acest viraj. Aeronava AR-99 standard are o foarte bună manevrabilitate. Aplauzele dumneavoastră, AR-99 standard! Proiectat și executat în România cu autonomie de 830 de km/h. câteva limite pentru această aeronavă, 60 de km de aterizare.
colegilor. Doamnelor și domnilor, iar 99 șoim îl avem în partea stângă. Haideți să-l aplaudăm, să aplaudăm și pe cei doi piloți. Urmează o aterizare scurtă. Uite, la contact este de 185 de oră. Evoluția celulelor și vă mulțumim și sper că va fi. Doamnelor și domnilor, aplauze pentru Iare 99!